E drace, unde-ai mâna, mă? Ia, păine, stai cu aia să vezi și tu. Bă, tot nu-ți văd fața, treci mai coace, mai la lumină. Așa, zâmbește, frate, că ai luat carnetul. O bădușcă. Hai, nu faci, Bună, așteptă? Da, bună, Ana! Stai, bă, că tu ești neagră ca noaptea, nu te vezi. Unde te uiți cu aia? Așa, mă! Te văd, Anu? Acolo, curu! Sex între pizde. Ia, dă-și un kiss, Așa îmi place despre voi, păi, fetelor, păi. Da? Sus pe bar, vreau să văd toatele, cum s-a, și casa bântuită, cică. Următorul, cauciuc, gata. Pizdelor, afară din cadru, vă rog. Hai, până la mai. Ca se pierde.